Uite-mă și câteva cu mâine. Ia, stai așa pe loc. Hai. Acolo. Vină spre mine. Hai, vină cu mine, hai. Urci pe aici, urci pe aici. Cu fața la perete. Las pistolul ăsta puțin jos. O să-ți iau căscuța, telefonul și tot. Și o să-ți iau și geanta. O să-ți dau geanta jos. Cam grea geanta ta. Mamă. Mamă, dă bă geanta jos. Tă. A, lasă așa, lasă. Cred că e lipită de tine. Nu știu, Da, nu știu stai ce m-am să pus mă dacă ai aici. vreo armă la tine sau ceva, că... Na. Este. Te controlăm acum. Mamă, câtă cannabis are asta la el. Păi, Ăsta e eu drogat, ți-am mă. zis? Hai după mine să-mi iau 100 de jos. Hai, vină cu. Vină mă după mine. Cred că pierzi drogurile alea. Hai, hai. Bă, nu... Ai 2 secunde să vii pe aici, dacă nu te omor direct. Hai, acolo. Dă-i mă față. Dă-i, mai repede. Sau ia stai, vină aici sub ăsta. Vină aici sub ăsta. Mamă, m-am piedicat. Aici te pui în genunchi. Ia zi, Acum. câte droguri îmi dai? Îți dau dacă vrei 50 din 50. 50 cu 50. 50 cu 50. E sigur? Da, 50, da? da, Nimic altceva, nu? nu, Vei uita cine sunt, da? da. De unde știu asta? Păi, nu știu, eu n-am nimic la... Eu am ochelari la ochi și nu prea văd. Hai că e ochelari. Ia stai să scot cagula. Oh, acum știu și eu cine ești, nu de alta. Ți le iau eu și o să te pun aici cu capul și o să plec și dacă aud ceva de la tine, o să te găsesc și o să te mor, da? Ma, 50. Păi merge, bus. Sau ia stai că mă răzgândi așa puțin. Zi, Sau, hai că vedem. Poate ți le iau. Da. Decât să mor cu ele. Da. Ești tu bine. Cam grele astea. Mamă, stai așa, stai așa. Așteaptă, mamă, ce am aici? vezi că Aștept. sunt grele rău, poate scad Da, pantaloni de da, bătut. da, acum fac loc. Hai că o să am loc acum. Hai că fac acum loc. Gata, frate, ia, uite. Hai că iau acum, că acum cred că am loc. Dar nu știu dacă de 50. Trebuie să le iau și în brațe. Ia, stai că iau vreo 40 așa, ia să vezi dacă... Să văd dacă am loc. Hai că ți le lui. O să te pun aici.
Stai așa. Pleci când sare soarele de aici, da? Da, Dacă te văd după mine, ok. ai să regreți, bă. De te-l vezi, da? Da. O să spun ceva la ochi. Cât timp pot să plec să nu vezi pe unde plec. Stai să scot ușor, un ciorap de aici. Ia, stai că ți leg de ochi. Ia, frate. Gata, am plecat.